Salutare, bă, băieți și fete, astăzi jucăm la CS Ranger! Îmi cer scuze că n-am mai postat, dar n-am mai putut. Revenim din meci. Am revenit. Vorbesc ăștia, deci nu o să... O să avem chestia asta că ne banează să văd ce zic ăsta. Hai să vedem câte capuri dăm. Numai în capul 1. Doar numai în capul. Ăsta, nu, dăm un mei, doar nu-mi place cum se aude că la mine se bate copiii. Mi-a furat celor spus familia mătii. Să-mi bat pula măta, că-mi fut toate chilurile. Hai, revenim din a doua rândă. Vedeți că mănânc. Sau de mâncare și țipă ăștia! Hai că am revenit. M-am avut puțină treabă. Sau și potolul bine, mă! Am avut player acolo, mamă. Bă, i-a spart capul! Al doilea kill care mi l-a luat. Băgam-mi-a și picioarele. Că tot la grădiniță, mă, boizule. De bine, al doilea kill fac un kill. Cu capul ăsta, că făceam un kill. Nu te bate, te iubește. Nu mai pot. M-am enervat. Sper să bag pe camion. Vezi că am casă cu deodorantul tău. Hai să mai încerc să fac runda asta. X. Ce fac X? Hai să încercăm să facem. Telefonul meu, mă! Leo, unde e telefonul? Eu? Ăsta se bat pe telefon. Ace. Bine, mă, bine, mă. Hai, v-am pupat, bă.